Salutări! Eu sunt Bogdan. De data asta, pe canalul acesta, nu o să fie și Andreea și acesta e un tutorial. Cum să faceți o mini cutie puzzle din Lego. În primul rând, aveți nevoie de această piesă. 3x2, plată. Da? Da? După ce ați făcut rost de una dintre acestea, luați o piesă de aceasta 1x2 plată și o puneți în mijloc. Trebuie să arate așa. Apoi luați o piesă dintre acest fel. Nu contează dacă e așa sau așa, chiar nu contează. Și o puneți, uite, aici, să arate așa. Da? Da? Apoi luați o piesă de aceasta, nu neapărat transparentă, să fie 1x2 plată, asta contează. Da? Poate să fie și ceva de genul. Nu mă deranjează pe voi. Vă întrebați de ce mi-am întors capul acum? Pentru că au venit câinii mei sus. Eu filmez la etaj acum. Apoi aveți nevoie de o piesă mai specială. Aceasta va fi premiul pe care îl luați după ce terminați puzzle box-ul. Da? O puneți aici. Da? Așa se arată. Da? Ați înțeles? Ok. Apoi luați o piesă dintre acest fel. Nu contează că e așa. Așa. Chiar nu contează. Mai puteți lua și una dintre aceea 1x1 ca de acest fel, doar să aibă chestia asta rotundă în vârf. Eu n-am, de-aia folosesc de acestea. Trebuie să arate după aia cam așa. Da? Acum aveți nevoie de o piesă 1x1 plată. Sau o piesă tot așa rotundă, doar că plată. Trebuie să fie plată. Eu o să folosesc pe aceasta. Și o puneți, uite, aici, în spațiul acela liber. Apoi aveți nevoie de o piesă de aceasta plată. O piesă de aceasta. Poate să fie și din acest fel, dar plată să fie. Asta contează. O puneți ca să arate, uitați, o puneți acolo. Uite, vedeți? Unde era cerculețul ăla. Uitați. Iar mi-a scăpat din mână. Cel mai tare YouTuber de pe net. Apoi aveți nevoie de o piesă de acest fel. O puneți în spațiul care a mai rămas ca să arate așa. Uitați. Vedeți? Vedeți? Ați văzut? Uite, mijloc. Apoi mai luați o piesă dintre acest fel și o puneți deasupra.
să arate, uite așa. Încă nu s-a terminat puzzle box-ul, dragilor. Știți asta, da? Luați o piesă dintr-acest fel. Mi-a scăpat. Și o puneți peste. Mai luați încă o piesă și o puneți peste aceea. Așa arate așa. Da? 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 Luați două piese dintre acestea. V-am zis că poate să fie și una 1 pe 1, dar să nu fie plată. Și puneți așa. Două, da? Ca să arate așa. Luați o piesă dintre acest fel. O puneți aici. Apoi, puteți să luați o piesă de asta sau una dintre aceasta să fie plată. Asta contează. Eu o să folosesc pe aceasta. Ca să nu se vadă. Opa, m-a scăpat. Apoi luați o piesă. Asta e că nu v-am arătat unde să puneți. Aici ați pus chestia aceea albastră, plată. Și unde? Puneți deasupra chestia aia albastră ca o ventilație, piesa albastră sau de ce culoare vreți. Nu contează culoarea. Luați încă o piesă dintre acest fel și o puneți deasupra. Uite, așa am terminat puzzle box-ul. Uite, așa. O arăt cum se rezolvă la final. Dar o să facem acum și ceva în plus pentru puzzle box-ul nostru. Dar mai întâi o pauză. O să mai avem nevoie de o piesă dintre acest fel, care o puneți ori deasupra, ori de desubt. Un ret. Eu o să pun de desubt. O puneți aici. Da? Uite, de desubt. Acum sunt două. Apoi aveți nevoie de o piesă dintre acest fel. O puneți așa, arată. Da? Da? De desubt. În fel ca aceea. Apoi aveți nevoie de 3 piese dintre acest fel. Nu contează ce culoare, vă repet. Le puneți una peste alta și ar trebui să arate, uite așa, da? Apoi aveți nevoie de o piesă plată, nu contează ce culoare, vă mai zic și vă mai zic încă o dată. Și uite așa, dragii mei, am făcut acest mic puzzle box. Vă arăt cum se rezolvă imediat. Mai știți piesa aia mică 1 pe 1 plată? Împingeți puțin. Oh, dar am greșit ceva, pardon. Revin imediat. Uitați, trebuie să arate așa. Am pus asta invers data trecută. Acum să o rezolvăm. Deci împingeți piesa aia mică albastră sau de ce culoare, la mine e albastră, cea de acolo de lângă piesa galbenă. Puțin o împingeți.
ca să iasă puțin bara de aur, da? După ce a ieșit acea bară de aur puțin, o împingeți. Vedeți? Uitați, o împingeți și ar trebui să arate ceva de genul. Apoi luați piesa aceasta de aici. O vedeți? Sper că toată lumea o vede. Și o împingeți prin această mică gaură. Da? Dar nu prea tare să o puteți lua. Și ați luat și piesa această mică piesă albastră. Da? Scoate și această piesă. Nu o să mai aveți nevoie de ele. Apoi, o parte mai complicată. Trebuie să dați acea piesă albă jos. Uite, așa. Am scos. Nici de ea nu mai avem nevoie. Da? Apoi, facem asta încât să iasă piesa aceasta. Da? Apoi, tragem premiul și l-am obținut. Acum trebuie și să resetăm, nu? Punem premiul la loc, dar încă nu îl împingem. Vedeți? Am pus și este aceasta la loc, era așa. Și am pus-o înapoi. Vedeți? Punem piesa albă, dar va fi mai greu de pus. Da? Vedeți? Am pus acea piesă albă înapoi. Împingeți premiul. Vedeți? L-am împins înapoi. Și apoi băgați și ultimele două piese. Așa. Și uite și aceasta. Da? Uite, aceasta este mașina noastră, mașinăria noastră, chiar dacă nu e mașinărie, îmi place să zic mașinărie, habar n-am de ce. Mini cutia noastră puzzle, Lego, este frumoasă, e drăguță, puteți folosi alte culori dacă vreți, nu e obligatoriu ce am folosit eu. Astea erau piesele pe care le aveam și cam atât a fost și cu acest videoclip, dragii mei. Eu o să plec în curând la școală și bye bye, la revedere!